Cearcănele reprezintă o problemă serioasă cauzată de oboseală, stres cotidian, acumulare de toxine și alimentație deficitară. Cele mai noi tratamente din domeniu sunt injecțiile cu acid hialuronic și terapia cu lumină intens pulsată. Totuși, înainte de a apela la astfel de metode, trebuie să știm că putem scăpa de cearcăne cu ajutorul tratamentelor minim-invazive disponibile în saloanele de cosmetică. Despre ce tratamente este vorba, aflați din materialul ce urmează, realizat de colega mea, Alexandra Sandu. Înainte să efectuăm tratamentul de contur ochi, facem demachierea. Clar, o să demachiem zona orbiculară ochiului și a gurii cu un demachiant specific pentru aceste două zone. Demachiantul folosit este un demachiant bifazic. Demachierea implică inclusiv gâtul și umerii. Procedura este urmată de aplicarea unui tonic pe pielea proaspăt curățată. Tratamentul contur ochi constă în două produse care se combină. Este vorba despre soluții activatoare și padurile. În momentul în care aplicăm cele două produse, se formează un gel care permite efectuarea unui masaj eficient pentru zona orbicularului ochiului. În prima instanță aplicăm soluții activatoare pe sub ochi. Pe măsură ce aplicăm în continuare soluții activatoare, cele două paduri se vor dizolva. Pentru a ajuta să drenăm zona tratată, efectuăm un ușor masaj. Este o procedură care durează 30 de minute, din care primele 5 minute efectuăm un drenaj limfatic. Procedura în sine combină minivacumul cu radiofrecvența. Cu ajutorul minivacumului se oxigenează țesutul tratat și datorită radiofrecvenței acționăm asupra colagenului. Este un masaj foarte delicat, nu este dureros, ba din contră induce o stare de bine. În cazul radiofrecvenței vom aplica un produs concentrat anti-age. Radiofrecvența are capacitatea de a genera energie care la nivelul țesutului cutanat încălzește anumite structuri moleculare. Prin această încălzire controlată se scurtează și practic se întinde fibra de colagen existentă. La sfârșitul fiecarei proceduri se aplică o cremă de final pentru conturul ochilor și o cremă de final pentru față.